Crăciunul. Crăciunul e vremea când aprinzi focul ospitalității în casă, iar flacăra bunătății în suflet. După cum ne spun și dascării noștri dragi cu acest minunat colet. Cred cu adevărat că dacă vom continua să spunem povestea Crăciunului, să cântăm colinde și să trăim spiritul Crăciunului, vom putea aduce bucurie, fericire și pace acestei lumi. Crăciunul trece bagheta sa magică peste întreaga lume și, vedeți, totul devine mai blând și mai frumos. Cu vocile lor magice, care se vor revărsa peste fire, ne vor face mai blânzi și mai buni în minutele care urmează minunații noștri dascăli. Ei au pregătit pentru noi, pentru sufletul nostru, perle de sărbătoare albă, comori de liniște și bine în suflet. Să-i ascultăm!